Astăzi ne jucăm iară Stumble Guiș și cred că asta e partea a doua. Nu mai știu ce partea a doua. Stai. Partea a treia. E partea a treia. E ok. Nu partea a doua. E partea a doua, bă. Partea a doua. Sunt aici cu vărul meu. Salutare. Mă vedem. Mama, aici poate să-ți pice un sac din ăla de diamante. Da, doamne, Maria, puteți să jucăm amândoi? Da, dar doar ai tu un cod. Da, ai tu un cod. Și trebuie să-l se pare că zici pe pe ăla. contul meu că l-am instalat. Nu contează ce cod. Bă! Nu contează să mâncăm ei. Doamne! Bă, trebuie să ai tu un cod, adică al tău. Trebuie să ai codul tău. E roșu un codul. Doamne, poate sufletul. Tot așa că nici eu nu mai... Stai că nici eu nu mai știu unde am codul. Trebuie să ai tu un cod, stai. Uite-te de cod, man. Join. Stumble guist. Da, dracu, știi că o să mai pronunță ori așa, ori așa. Ok. Sănătate pe Mă, trebuie să știi codul, dar asta e așa, că nici eu nu știu unde să dau ca să pot... Cred că știu. Măsa, da. Hai că știu dacă e ceva. Trebuie să zic ție codul, dar dacă știi de unde, dacă nu... Cred că nu. Găsim. Acum zi instalează asta încă în shawarma. Unde dracu e code ăla? După 30 de ani s-a instalat. După 30 de ani, să știți. Că greu să instalat. Cod? I-am uitat pe Rescraft. Ce-ai Am dat făcut? pe Stumble Guiș și i-am uitat pe Rescraft. What? Dă mie. Ok. Nu Sper știu că nu mă unde mai dă ești. iar pe Rescraft că nebunesc și fac urât. Eu cred că... Nu știu unde Se e. vede fața? Da. Se vede? A mea? Da. Nu. Ok. N-am cum. Dacă știi Băi, unde e crina. codul ăla. Ce crină, mă? Crina. Pe mine deja mă cheamă Maria. Te cheamă Crina, mă. Te cheamă Maria și Crina. Mai tine să se zică Crina, nu Maria. Maria e numele tău de sfânt. Că nu mai dă ăștia. Uite-ți pe contul al meu. Care dracu cont, mă? Ok, ia vezi, caută-ți contul. Ăla, codul. Codul tău. Nu codul tău, adică gen 74 nu știu de unde m-a păstrat eu odată și l-am găsit, dar nu știu unde. M-a dat de la 1. Reprise. Aici trebuie să scrii tu codul. Uite, putem să cred că aici... Păi, nu... Uite! Code! Zi-mi codul! Fii atent, scrie-mi codul mie. Că am găsit și unde. 99. Stai să te apară și aia. Ok. Cred că s-a mișcat telefonul. ok. 147. 147. Bravo. Ăsta e și dă-i gata. De pe gata. Și de John. Și o să fii cu mine. Sper. Ești? Da. Ești? Sunt cu tine. Ce-ai? Dă-i start. Dă-i start. Sunt cu tine? Cred că da. Ori am dat eu lift din greș. Cred că... Dacă ați pe aceeași lume ca mine, înseamnă că ești cu mine. Dacă nu... nu ești cu mine. Dumnezeu cu milă. Bă, primul coloana câștigă ce mai tare. Care coroană, mă? Eu odată am câștigat... Odată. O singură dată am câștigat. Eu? Da. Am una doar, că am câștigat doar o dată. Că nu știam ce e coroana, eu credeam că joci așa, dar... Cred că eu nu mă calific în primul. De ce? Că Știu. Palețian! Nu, eu știu traseul ăla, nici la mine nu e foarte bun. La mine nu place asta, nu! Palețian! Nici măcar n-am vrut să... Ce bine, doamne. Okay. Ce bine! Nu, bă, m-a aruncat. Mă swing, bitch. Nu, lasă-mă, bă! Te rog, eu sper să nu cad, că eu mor. Adică eu mor. Știi, nu? Mamă, deja știu aici, mă. Ce ai, bre? Și Costel Biju.
Uitați, mamă, unde am căzut. Ce prost e aia, am mâncat vaș. La fel ca mine, ce să mai zic. Paletă, este așa paletă? Du, că am căzut din greșeală. Că mă calific. Ai, mă, ta. Mă calific. Bum. De fugi. Mamă, trebuie să fug. Bine, mă. Nu, n-am câștigat, că am ajuns la înaintea mea. Țacă. Mă, sac. M-am calificat. Bravo. Urmează 5 minute. Basta, data viitoare. Șmecher, da, nici măcar n-am zis nimic pentru vlog, am dat drumul la vlog. Vezi cât de proastă sunt eu. Mie îmi place rău ăla cu tobogane. Și mie, mă. E foarte șmecher. Dar e cam greuț. Pentru mine e foarte Îmi ușor. place că bările alea îmi dă direct până acum. Ba nu! Care mai stă pe... Care ăla e cel mai simplu din, cred că, după hartul. Cine mai joacă Roblox după ce edita mai ăștia de... Nu te fac ce vreau cu Roblox. Eu trebuie să aștept reclama asta. Deci cred că la vlog se bără asta și cred că trebuie să le edit. Da, bravo. Aoleu, mama. Bine, hârca în baie. Nu aici am. Hai că zbura bine. Bă, nu aici am. Unde trebuie? Deci eu nu știu câte skin-uri am. Eu am la skin-uri de... M-a luat ăsta. Mă rupe ăsta. Bă, eu mi-am luat pe ăsta, pe ăsta. Uite, Edi, câte skin-uri am. Hai, mă calific. Nu, bă. Ia uite. Ba, hai să mai băgăm o dată codul. Hai că ți-l bag eu pe altul, dar hai că nu, iar nu mai știu unde mă. Stai că nu. Codul știu eu unde e. Gata, aici. Cred. Nu în parte, da, aici. Da, uite, fii atent. Sau bagi codul meu. Nu, eu trebuie să bag codul tău. Stai să bag codul tău. Păi nu știu unde e codul. Păi dai, mă, acolo unde ți-am arătat eu. La parte acolo? Da, acolo, uite. Da, aici și da, acolo. Stai un pic. Jesus. Da, parte. Îi dai aici și îți afli codul. 178 999. Ce, mă? 88. Deci stai, break. 178 1, 7, 8, 8. 9. Da. Asta e? Da. Ok. Dăm Joint. play? Dau play? Nu, stai. Joint. Gata, mă, sunt cu tine acum. Ia Dau vezi. play? Și dau play? Nu. Da, ba da, îi dai play. Gata, îi dai play. Bravo. Bine, mă, acum suntem... Să vedem care e mai șmecher. Aolo! Hai, care pe care? Forță. Câte trofei ai? Ce știu, pe voi nu mă întreb? 350. Nu știu, eu chiar nu știu. Cred că am vreo 600, cred. Cred, nu știu. Mereu am jucat. Bine, chiar dacă n-am făcut vlog, dar Nu-mi place asta. cel mai simplu șez. Și pentru mine. Edi, Șezi? sunt fix, cred că lângă tine. Bă, uite, te-am văzut. Da. Nu pe acolo! Sunt mai repede la tine decât tine. Nu contează, mă calific primul. Să mă calific. Contează? Mă, dar cum dracu treceți, mă, pe acolo? Ai trecut? Și eu sunt departe deja. Păi eu sunt în spatele tău. Aoleu. Pe bune. Holy Schneizer, mă. Bravo! Deja primul. Bravo! Nu, bă! Nu, dar nu vreau, trebuie să mă împingă ăsta, băgăm Nu, pișu, împingă. Nu, bă! Bă, ce ai de zice așa? M-a calificat prima! Aoleu, mă dă pe mine jos. M-a calificat prima. Hai, Edi, că tu ești a doilea, hai. Hai că, deci gata, deja ai câștigat, bravo. Este, mă, bine, mă. Forță. Nu pot să cred că am ajuns prima. De nu pot să cred că am ajuns prima, nu te cred. Mi-e place căcatul. Nu se mai califică nimeni, aia. Ba da. Asta când mamă. Mamă, cât au venit, mă. Mă, Păi, toți chiar. chiar pe bune, dar vezi că noi am ajuns aproape primi. Bine, eu prima și pe tu. Dar Bravo! Cum? ai trișat. Nu te ai trișat? Păi da, dar gen, tot pe acolo vine și minge, deci înseamnă că avem voie să mergem pe acolo. Mi-am crezut că trișez pe acolo. Nu câștig, dar m-am împins ăla. M-a aruncat ăla în voi. Păi eu sunt fix lângă tine, ai văzut? Să vedem, vreau să tobogane, că îmi place. Bine, ăla vreau să pice ultimul. Că la ultimul mă descurc. E simplu, foarte simplu. E easy.
Nu contează care ajunge primul, e important să te califici. Eu iar sunt lângă tine. Cred că toată lumea vine pe aici. Edi, toată lumea o să vină pe aici. Toată lumea vine pe acolo. Eu sincer numai pe acolo mă duc. Ești pe bune. Așa. Păi deja am ajuns la final. Dacă ajung și prima aici. Deci Bă, nu mai pot să... Bă! Eu ajungem înainte. Uite-le mă și... Nu, cred că ca și... Oi, mă, era să cad. O, stai pe loc, stai pe loc. Bravo! I-am trecut. Eu am trecut. Eu iar sunt prima. Eu iar sunt prima. M-am calificat. Băi, de unde ești? Treci repede, te rog. Bravo, bravo, du-te repede, du-te repede, du-te repede. Bravo, du-te așa, du-te așa. Du-te, du-te, te rog, mamă. Ce varză ești. Ai pierdut. Dar măcar am ajuns. Pa, Edi. Bine, hai, uite-te. Ok. Să văd ce m-a pus și spică. Nu, că nu-mi place. Șmecheră rău. Nu, că nu-mi place că ceilalți mi-o dă toată și n-am unde. Nu, că trebuie să reziști. Știu, eu vreau să rezist numai pe partea asta întâi. Ai, cam rezistă de te. Ai căzut deja? Păi dacă m-am pins aia. Cum să te pingă? Că n-are cum să te pingă. Păi nu, că gen vine după mine. Nu știi. Și vreau să sar și eu pe astea mai multe, să-mi rezist mai mult, Drake. Ai căzut și la prima? Nu, n-am căzut. Tot aici Ăla sunt. a murit. Ce paletă. Nu, am căzut și eu. Nu, am căzut ultima, deci sunt ultima. E ultima aici. Vezi că ai grijă, rezistă mult. Ai câștigat! Pe bune? Yes! Am câștigat? Da. Te dă coroană. A doua coroană pentru mine. Yes! Deja am filmat de 12 minute. 30 trofee. Ce ai, mă? 30 trofee. Ok. Let's good. Mi-a dat 20. 10. Bun, hai să... Cred că toți suntem player, nu? Ba la suntem. De play, bravo. Eu vreau și eu să câștig. Că n-am câștigat niciodată. Niciodată n-ai câștigat până la coroană? Asta e a doua oară când câștig. Deci, pe bune, mă jur. A doua oară este. Am câștigat niciodată. Al treilea trofeu. Treilea trofeu, ia uite și la mine. Cred că vlogul ăsta să fie mai mult. Niciodată nu mi-a picat asta și nu știu. Wow. Cred că aici o să fie... Greu rău. Cred că aici o să fie foarte greu, că... Ne storcește. Intră, ne storcește. Ne pisează până ne zăpăcește. Nu! Am căzut în lava asta, ce-o fi ea. Nu știu. Dracu să o ia. Mamă, gata, am trecut deja. Deci e la fel, gen. Trebuie să aștepți să stea. Măta! Măta! Măsa! Ok, am avut-o pe măsa la mână. Nu, te rog, nu căzi. Bă, tu unde ești, mă? Tu unde ești? Bravo. Făcuși treabă. Gogule, tu făcuși treabă, că eu am trecut. Am trecut că m-am pins aia. Pentru mine? Da, e bine, da. Că nu pot să-mi controlez asta. Mamă, sunt 3, adică e groaznic. Ce murmurați visezi, mă? I-am trecut din nou. Ce știu? Au mai ajuns câțiva. Nu! Mamă, da ce inte... Nu, bă, frate! Gata, am ajuns! Am calificat! Doamne! Unde ești, bre? Stai să te urmăresc, dacă te urmăresc. Unde ești? Aici. Gata, hai! Te-ai calificat! Bravo! Intră și pe ăsta. Ce prost e ăsta. Eu urmăresc vrăjitorul ăsta. Mamă, unde e ăsta?
La limită. Odată m-am calificat ultimul. Bravo. Totuși, ok. Dacă m-am murit final. Vitale. Aul, să vedem care câștigă. Atunci, cred că nici o vorbă m-a scoate. Ne concentrăm. Da. Bă, da, mă, asta a fost. Au pierdut. Bă, dar niciodată nu mi-a picat asta. Chiar am vrut să-mi pice să văd cum este. Chiar am vrut să văd cum este. Tot lângă mine ești. Acolo, în colț. Suntem în colț. Da. Am fost, recunosc că a fost grea. Chiar grea. A fost. Cine... Bă, a fost. Bă, dacă e fotbal. nu-mi place. Îmi place mult fotbal. Mie nu-mi place. Mamă, cum e ăsta? Niciodată nu le-ai avut? Asta n-am avut niciodată. Eu am avut-o de 2 ori chiar. Și nu-mi place. O să fie foarte greu, zic. O să fie greu, rău de tot. Deja era să pic. Păi, nu, era să pic. Deci, pe bune, e foarte greu. Este foarte greu. A, ce bine. A picat unul. Nu. M-am dus dracu. Ai murit? Că m-am împins în ăsta, în laserele astea. Nu. Mamă, ce răspic și eu. Mamă, ce alunecă. Eu am dat level. Mamă, nu. Ca proasta. Nu. Hârtiază-mă pe mine. A? De unde dracu că am dat level? Din greșeală. Lip? Da. Murim toți. Hai, mor și tu, ca să putem să facem... A fost eliminat. Mamă, 16 eliminați din 8. Hai, Edi, dă-i să jucăm amândoi iarăși. Stai un pic. Au murit toți. În afară de N-a tine? luat nimeni acolo. Zero Remy. What? What is this? Man. Au murit toți. Hai, bă, ce dracu? Toți ăia de acolo. Ia să vedem. Păi da, play, dar nu eram împreună. Hai odată. Păi dar nu eram Știi amândoi. meci? Nu sunt în meci. Eram cu tine. Vreau să mă joc cu tine. Nici nu sunt cu tine. Ce mi s-a întâmplat? Sunt singur eu. Stai, bă, că mi s-a întâmplat ceva. S-a blocat telefonul, mâncava și curea voastră. Nu s-a blocat, nu s-a blocat. Bă, da, s-a blocat pe bune, că nu puteam să mai fac nimic. Bă, stați așa că punem pauză, stai, bă. Să-mi vadă ăștia pe telefon. Stai, mă. Gata, bre, s-a făcut. Fii atent. Zi-mi codul tău. Zi-mi codul. Am dat live. Zi codul. Asta e un pic. De acolo și așteaptă. Am dat live. 1. 17.000. Ok. De 3 ori. Ok. Gata. Joint. Să vedem. Dau play. Dai. Play. Păi da, tu trebuie să dai. Play. Ok. Gata, bravo. Ok. Bă, de jocul ăsta l-am văzut la Teo 10 și chiar vroiam să mă joc cu Edi. Când ai început de cred că zici. Edi e vorul meu, adică ce nașul meu. Da, Nu ești vorba. Că tu nu ești vorba. știu. Ce tu ești finul? Nu știu cum vine, dar... Aolo! Dacă e bine să te arunce într-o parte și alta, că scapi. Eu deja m-am dus în față, bă, eu sunt prima în care sunt în față. Văd. Sunt chiar lângă tine. A, gata, te-am văzut și În eu. spatele tău. Te-am văzut. Eu te văd. Mamaie! Acum nu te mai văd. Păi nici eu nu te mai văd. What the fuck, sunt în față. Mixel. Mixel! Bă, e unul aici în spatele meu. Bă, ce faci, bă, la spatele meu? Mamă, eu sunt prima, iarăși. Gata. Ia să vedem să te urmăresc unde ești. Hai, mă, Edi, vino că ai. Gata, vino. Vino, Edi, vino. Bate. Ce dă cu... Mamă, cum dă cu pumnul. Eu cred că am zăpăcit. Eu am zăpăcit telefonul ăsta, nu cred că s-a auzit nimic, dar... Știi că dacă ești mai mare că mine, tu n-are sens că tot ce ești mai puternic? Da. Tu mai mare. Că bărbații au ce mai mult puternic. Uite, iară sunt lângă tine. Păi da, păi suntem, pentru că suntem în echipă. Oricare suntem unii. Păi da, că suntem în echipă. Uite, poate să fie și mai mulți. Na, poate. Sper să ne pic. Sper să-mi pice aia cu tobogan. Nu! Nu-mi place, nu-mi place. Ai avut-o?
Am avut-o la finalul pe asta și e grea. Da, foarte, foarte mai grea decât Decât aia. dacă moare toți, că sunt fraiere, e bine. Puteți să câștigăm. Muriți toți acum. Nu, am murit primul. Și paletele. Tu? Da. Eu am sărit. Alo. Muriți. Izminu. Izăminu. Vezi că vine multe acum. I love. Rău. Multe rău. Vezi că și caut acolo și pot să mor. Ăla e deja scheletul, ai murit? N-am murit. Ai câștigat? Cred că da. Ce? Am câștigat doar atâți. Vezi că acum trebuie să te califici prima. Da. Te rog să pici ăla cu tobogane, roagă-te la Miezau că nu mă... La miez. Pe ăla asta sunt mamă M-am pe... rugat la miezou, să știi, da? Aha. La miezou. Mai rogă-te să câștig doar. Hai că ești prima, mă. Normal. Fugi repede, fugi. Păi fug. Nu, mamă, era să fii pe lângă. Știu, am văzut și eu. Ăștia, vezi că e unul în spatele tău. Să moară Veta, pe bune? Da, unul în spatele tău și mai durează până vine totuși, da, așa. Da, tot... Vară, sar. O, că sar, că știu. Vezi că e vârtej. Știu și tot nu mă duce. Mamă, vezi că ce viteză, mamă, viteză. Viteza turbo. Pe oricum câștig coroană din Nu nou. mai în spate acum, nu mai în spate, poți să mergi liniște. Tu câștigi, normal. Au! Mata! Oh, vezi că vine în spate. E, dă-l dracu că nu mai... Nu pot, n-apucă. N-apucă! Yes! Yes! Normal! Încă o coroană. Am făcut și eu 3 coroane. Bă, deci fiți atenți, eu când sunt cu Eddie, câștig mereu coroane. Săracu. Dacă e cu mine și eu trebuie să câștige doar unul, dă-i play. Eddie, dă-i play. Dacă l-ai, Gata, ai dat? Ai dat? Pe cine-ai băgat? Nu s-a schimbat codul. Cine e Eric ăsta? Bă, level, dă-i level. Ce level? Că nu mi-a dat. Dă-i ăsta. Lip? Da, level. Can you remember any of the rap? Mamă, mi-a apărut ăsta. Money don't jiggle jiggle, it falls. Stai că mi-a apărut din See ăsta. wiggle wiggle, for sure. Make you wanna dribble dribble. You know, riding it. Mamă, filmeze 22 de minute. Cred că faci clipul ăsta de o oră. Da, cred că nimeni nu vrea să se uite o oră. Ok, hai să... Da, l-a luat-o, gratis. Păi normal, dar după aia poți să dai cifre, Ceva dar... caracter bun, Bă, nu trebuie să... Trebuia să spice... Legendar. Mamă, rară. Hai că e bun. E bun, ăsta arată bine. Deșteptiv. De aici. De aici ca să like, că dacă nu, nu mai ai. Hai mă, zi-mi codul tău. Știu unde să dai, nu? Hai, dai. Error. Hai mă, bă. Hai mă. Bă. Ce mă? Hai de deja party. Ia stai încoace. Da, mă, ține. Ok. Bun, atunci zic codul meu, na. Stai, să-l caut. Zi. Și la mine la fel, mi pare. What? Știi ce Error. trebuie să facem? Cred că ar trebui să ne jucăm despărțit. Ce? Ok. Am dat play. Hai, bravo, și-o am. Păi era distractiv, sincer. Ce mapă e pică? Hai să Mamă. vedem, oare cum se numește alea? Mie mi-a picat ăsta. Galben cu... Mă, îmi place alea smechere. Mie nu-mi Ce place. mi-a picat mie, cel mai cale. Și mie îmi plăcea mai mult ăla. Eu cu îi las pe... Mi plac mult alea. Mie nu prea-mi plac. Mi place mult. Mult rău. Hai că cred că deja Mă duc ajungem. aici. Mă împinge ăștia. Eu sunt cam mult timp. Aolo, bă, mamaie! A mea e că m-am calificat. Deja? Da. Deja? Da. Deja? Da. Abia am început. Deja Pe da, la noi era mai abia simplu. acum ajung la calificare. Eu sunt mai departe. Aolo, mamaie, vine hârca, mai. Dacă am picat tot traseul care l-ai tu, mi-a picat ăsta cel mai greu.
place. Mă uitam la tine și eu eram... Lasă-mă, bă, pace! Să-mi dau la fața. Nu, la fața mea! Și pe ăsta cu lavața. Nu! Au! Bă, nu mă mai trage de nas. Mama, zi nebun. Mai bine dau la Chital. caractere. Dau la caractere, poate mică legendară. Adică? Dau la roată. Mă... Dă, dar poți să dai publicitate. Am una free. Uitați-vă puțin cum mă împinge. Roată free. Păi da, și poți să dai de mai multe ori, Edi. O comună. E picat o comună. Contează ce-i pică. Deja că am... O să ajung. Bun. Gata, am ajuns. Pica legendară. Sau epică sau ceva. Mi-a picat o... Am cum să nu. Te că am picat? Da. Mai da. Picam cu tica-poca. Tica-poca. Cu TikTok. Nu! Uite ăsta în timpul Ce e aici, Edi? Nu ți-a picat niciodată? Nu. Nici mie. Și eu nu știu ce să fac aici. A, uite-te să sar pe alea ca să nu pici lavă. Aul. Hai că nu e așa. Mamă. Nu e greu, dar... Nici ușor nu e. Vreau la spin. Că altfel ne mănâncă de câini. Am văzut. Era să mă împingă ăla. Legendară, era lângă legendară. Nu, era să pic și pic și am picat din cauza lor. Cred. Edi, hai să mai încercăm o dată, să vedem. Ok. Hai să vedem dacă mai pic o dată. Nu, bă! Căcățării ăștia, bă. M-a lăsat, Edi. Și te-a lăsat. Să-mi arăt codul. Stai să mai dau. Păi hai repede acum. Mai dau o dată la arată. Mamă, ce mine enervează. Legendară! O omoară. Eu trebuie să aștept o grămadă. Uite, mi-a picat unde ăsta. Wow. Hai, bine acum, dă-i acolo, să-mi scrii codul. Da, mi-e comosită. Hai să scrii codul. Gata? Join sau acri? Așa, 47. Nu mi-e de mine. Uite, pe nu să... Nu. Aici să scrii codul meu. Apasă să-mi scrii codul meu. Join? Pe nimeni care nu mi-a scris. Da, zi. 47. Da. 8, 9, Da. 7. Dai joint. Gata? Prima dată dai gata și pe aia dai joint. Ok, Ai dat? A intrat. Dau play. Că am dat. Am dat play. Păi eu trebuie să dau dacă tu mi-ai băgat codul. Uite ce șmecheri sunt. Hai mă, ți-a picat aia, ești urâtă că spun. I-a picat ceva, nu știu. Ești bandită. Nu. Tu repede. Am mai luat unul. De ce trasele ne pică? What? Am crezut că e A, ce ușor e. care nu ne-a picat niciodată. E ușor. Mama, te easy de mâncuși. Dar vreau să ne pice și nouă. Uite, sunt chiar lângă tine. Păi da, că am pornit amândoi în același timp. Bă, dar și pe tine te-a lovit? Și pe mână. Olo, rămasa și în urmă. Nu mai ești. Eu sunt prima acum. Unde primul, mă? Acum tu ești prima. Aolo, mi-a dat părăria mea. Bă, acum e altcineva primul. Mine. Păi ai nu dă el. Mai da mine, Jesus Christ, băieți. Dă pide cum te nimerești. Băieți, ca nebunite. Deja gata. Am ajuns la finish. Da. Nu mă lovește. Wow! Dar sunt la mine. Ai venit? Mă caliți. N-ai venit? Acum. Vino repede. A rămas blocat, Edi. Mă urmărești pe mine? Că te urmărești și după aia, dacă pierd, bineînțeles. Ce joc e ăsta? Jocul infect. Are viu și el are ușa. Bă, vreau să-mi pice ceva ce nu mi-a picat niciodată.
Urmărește-mă aici că... Prin alea căpate. Știe, dar o să mă împingă ăștia în laserele astea. Dacă nu era lasere, era ok. Ai fi ușor prima dată, n-ai cum să fii. Nu. Am aici zici că suntem niște scheleți. Dar vezi că aluneci și aici. Păste. Ulu, mâncați. Și gura ta, doamne, ulu. Murit? Nu. Normal. Nu! Era să mor. Tu? Bate-te, norocul. Aoleu. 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 Bă, eu n-am murit, sincer, dar... Stai, îl fute. Trebuie să te faci mică. Gata. Adică... Să te faci mică. Adică să faci aia. Să te lași pe burtă. Asta e pe burtă. Asta e pe burtă, copile. Cred că am câștigat. De ce te-ai dus pe gaură? Ce paletă e? Cred că am câștigat. Cred că da. Am câștigat! Oh. Let's good! Filmeze 30 de minute. Are acum, dacă spică la iară toboganul, ești prea noroc. What? Nu mi-a picat niciodată. Știu pe asta și e foarte grea. Ție ți-a picat? Da. Pe trebuie să ajungă unul, oricum n-ajung. Grea rău oricum. Oricum nu știu ce să fac. Te arde astea? Lava aia te arde, da, te arde. Te aruncă, de fapt. Dracu să te arunce, mă. Aruncă. Aoleu. Lavă, mor. Ui! Stai. Ei, vezi, Tot că stau vezi pe că loc. cu țepii te împing. Sau cred că chiar te omoară. Ok. Ori te înțeapă. Păi poți să treci pe aici. Hai că poți dacă e. N-am știut. Poți, da, trebuie Prima să... pe asta nu poți strica, te aruncă. Bă, Cameș! Era, acum nu mai e. Că să umfle lava asta. E bine că dacă mă împinge. Era bine dacă mă împinge. Merge unul la tine. Asta e. Merge repede, așa. Da, unde e dracu să mă duc repede? Că mă împinge ăste. Sar repede. Știu și nu pot. Am picat fix în lavă. Ai văzut o prostă ca mine? Hai, mă! Mă, frate! Lasă-mă că iar să umflă. Oricum îl prinde pe ăla, fii atent. Hai, da. Da, ok. Du-te! Ai, mă, că uit mereu să sar. Să ia, să sar bine, să sar pe bucă. Paleta, aici e noob. Noob, ok. E, daci. Păi da, știu eu cu din astea. Masa! Masa! Bă, e greu, bă, mâncați aici gurata. Trebuie să sar, copile! Lasă-mă, copile, că să umflă iar ăsta. Mă, e greu. Nu e greu. Bă, e greu. Dacă eram acolo, Aș nu știu ce să mai zic. ce făceam? Mamă, ce greu era. Mamă. Mergem Mai ești? pe afară. Mai ești? Mi-a apărut reclamă. Cred. Bă, cam acesta a fost și... Mi-a apărut reclamă și cam acesta. L-am șters eu. Cu ăla. Cu ăsta. Cu ăla, da. Da. Nu, cu craftul. Bă, cam asta a fost și episodul. Ne vedem data viitoare. Pa! Ești tu, pa! Pa, pa!